Astăzi vom face un nou episod cu Freya, pisica minune, care e foarte jucăușă, așa că pisica minune astăzi se va juca cu noi în stilul ăsta. Wow! Nu prea vrea să se joace, e cam obosită, bă! Hai că vrea să se joace. E cam obosită, bă! E cam obosită! E cam obosită! E cam obosită! Freya, ce faci tu? Freya, ce spui tu? Vrei să ne jucăm sau nu? Vrei sau nu? Uite aici, uite aici. Wow, e somnoroasă. Se joacă. Wow, ce zgârie. Wow, ce zgârie. Ok, episodul ăsta e foarte fain. Deci, Freya ne va ajuta să facem episodul. Cu telefonul nas. E fain, Freya, sau nu e fain? E fain? Nu-i fain, ok. Vom închide, vom face alt episod mai fain. Pa! Pa, pa!